Bun, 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 bun. Și am intrat în lobby. Am intrat în game, pardon. Nu sunt în lobby. O să avem Blackburn, prima hartă, am spus-o mai devreme. Laser versus Maxpax. Laser, să nu uităm, l-a eliminat pe Clem în sferturile de final. Acum ne aflăm în semifinale. Prima semifinală, best of 5 o să fie semifinala. Primul game, hai să prezentăm pe cei doi playeri. În colțul din dreapta jos al hărții de la Sidestorm Gaming îl avem pe Maxpax. Și în colțul celălalt al hărții, de fapt în stânga jos al hărții, nu este în colțul celălalt, este în stânga jos al hărții, îl avem pe Elazer. Elazer, un zerg player foarte puternic. Elazer a devenit, de fapt a devenit foarte puternic în Heart of the Swarm, în Heart of the Swarm, în Legacy of the Void, în Heart of the Swarm. Elazer n-a fost așa de... de puternic ca și, ca și zerg player, dar în Legacy of the Void, Laser a devenit un incredibil zerg player de nebătut. De fapt, zergul domină Europa în aceste momente. L-avem pe Serer, l-avem pe Laser. Doi zerg player care sunt foarte puternici. Ca Terran player, l-avem pe Hero Marine, Clem, Showtime, Maxpax ca și, ca și protoș, dar avem avem niște player foarte, foarte puternici. Mai există și Raynor, să nu uităm pe Raynor. Raynor a fost foarte puternic când a câștigat IEM-ul, dar după IEM Raynor a fost așa, hai să zic, mai câștigă, mai se bate, se mai duce într-o vacanță și așa mai departe, dar în rest el a fost remarcat până câștigarea IEM-ului. Să revenim un pic la game. Elazer, un zerg player foarte puternic. Am văzut o grămadă de meciuri la începutul lui Legacy of the Void, în care a dominat pur și simplu pe partea europeană. Serral a dominat mondial Legacy of the Void-ul și continuă să-l domine acest zerg player. Mi-am aminte că era la My Insanity Serral, de acolo a început cariera lui, la My Insanity. Bun, avem Queens pe partea, din partea lui Laser. A treia bază este folosită ca naturală în acest moment pentru Laser, pentru că Maxpax l-a împiedicat acolo pe zerg să-și ia acea expansiune și este forțat să se îndrepte către a treia bază. Vedem Stargate pentru Maxpax. Imediat după ce s-a terminat acel Cybernetic Score, a reușit să strângă 150 de gaz și avem Stargate-ul. Probabil o să construim un Void Ray care să distrugă acest Overlord. Laser trebuie să intre cu Overlord-ul în main base și să scautezi. Nu știu ce nu face acest lucru. Scautezi, vezi Stargate-ul și te retragi cu Overlord-ul, dar se pare că vrea să rămână acolo un pic mai mult timp. Probabil că este frică de un push de adepți sau ceva de genul ăsta. Oricum, trebuie să scauteze ca să vadă acel Turret Council. Deocamdată nu vedem acest lucru. Contează foarte mult scoutul Overlordului. Oricum, o să-l vadă în cele din urmă, dacă nu mă înșel. Ok. Op, nu intră. Wow. Pă bune. N-are cum. Wow. Da, în fine, nu pot să cred. Nu știu ce se întâmplă cu harta, dar Laser nu a văzut nimic. Incredibil. Oricum o să-și dea seama când va ieși acel Void Ray, că are un Stargate. Dar ar fi putut să-l vadă mult mai rapid. Ar fi putut să-l vadă mult mai repede. Oricum, aici Maxpax scapă cu acel adept, scautează, vede că există și naturală, dacă nu mă înșel, da, vede că există și acea naturală. O să distrugă acel Overlord. Păcat că nu mai există un Overlord în partea aceasta. Și Maxpax este pregătit de expansiune la minutul 3 și 46 de minute. Wow! Foarte rapid această expansiune, de mod normal la 4 și un pic, 4 și o secundă. Dar 42 secunde, cam așa. Avem expansiunea. Se pare că Maxpax un pic mai repede cu expansiunea. Oricum și-a accentuat acolo cronobustul pentru a construi o grămadă de probe. Am avut și adeptul. Nu știu dacă avem doi adepți sau unul singur. Sunt doi adepți. Ok, bun. Unul naturală, unul în a treia bază. Void Ray, Oracle. Din partea lui Maxpax se va duce cu el în main base naturală, va scauta. Ok, poate să prinde acolo o dronă. Oh, prinde o dronă destul de bine. 3 queens, 4 queens. Ok, bun, 4 queens a fost acolo. Maxpax ar trebui să-i spună ceva. Ok, bun, dar de ce atât de multe queens? Și cred că o să avem parte de un queen push, pentru că
se accentuează aici de construirea celor queens. Vedem două queens în naturală și una a treia bază și cred că Elazer va încerca un push. Păcat că nu și-a luat această expansiune. Poate la patra bază, să-și ia a patra bază, să se termine acel creep și să se extindă foarte repede cu acele queens în a treia bază. Atunci ar putea să-l distrugă pe Max Packs. Nu vedem extinderea acelui creep. Acum, și foarte frumos, îmi place ce face aici Max Packs. Împiedic aici pe Elazer să se extindă cu acel creep. Și se pare că Maxi Paxi se află într-o situație foarte bună în acest, în acest game. A treia bază, vedem Void Race pe bara de producție, 3 Queens, continuă producția de Zerlinci pentru, pentru Elazer. Interesant, foarte mult Zerlinci, cei drept, care vor încerca să distrugă această expansiune. Da, și Elazer iese pe hartă în aceste momente cu acele Queens, își dă seama Max Packs și are câteva secunde, de fapt, cred că are un minut. O să dureze. Ok, bun. Queens prin slow zones. Ok, dacă Queen-ul este foarte încet, gândiți-vă prin slow zones. Parcă e aceeași viteză. Ah, ok, bun. Este un pic mai rapid. Este un pic mai rapid. Ok, bun. Dar Queens prin slow zones este un dezastru. Ok. Cred că și Max Packs râde de acest lucru. Vă dați seama, dacă ar fi fost și un Stasis World, ar fi fost un dezastru. Oricum, Elazer este pregătit de un push. Avem Ravengers, ok, foarte multe Ravengers. Sunt 6-7 Ravengers acolo pe bară de producție. Avem și zelnici care vor ataca din spate. Și cred că Max Packs nu prea are ce să facă. Avea nevoie de Robotics Facility, ar fi avut nevoie de vreo 2-3 disrupt, ar fi trebuit să producă această tranziție. Nu. Această hartă este foarte bună, acest Queen Push, fără Creep Spread. Te ajută foarte mult și deja vedem producția de Zerlinge acolo, 18 Zerlinge pe bară de producție din partea lui Elazer. Avem Corrosive Bile pe acel Shield Battery Overcharge, Shield Battery Overcharge va cădea în cele din urmă. Corrosive Bile pe acel Photon Cannon, Zerlinge poate or să se ducă probabil în main base naturală, oriunde se vor duce, dar nu prea are ce să facă Max Packs. Trebuie să atace acele Queens, trebuie să le distrugă, Trian Susis acolo destul de disperat. Oh, foarte interesant acel Shield Battery, îl protejează acele Carriers. Face foarte mult micro-ul din partea lui Max Packs. Va reuși aici să mai distrugă din acei Zerlinge Laser. Cred că își dă seama că nu prea are ce să facă. Și continuă acolo expansiunile. Vedem Gold Base luat acolo de către Laser. Max Packs cred că va pierde în cele din urmă această bază. Niciun Queen nu a căzut deocamdată. Și da, ultimul Shield Battery a căzut. A treia bază va fi abandonată aici. Max Packs nu prea are ce să facă, o să piardă foarte multe probe. 14-4 probe au fost pierdute până acum, dar Elazer vrea să distrugă acele Void Race. Corrosive Bias acolo pe acele Void Race nu va reuși să distrugă. Îmi place foarte mult Shield Battery Overcharge din partea lui Max Packs. Și va reuși să scape aici Elazer cu acele Ravengers. Max Packs este pregătit de un contra-atac, ar putea să-l forțeze aici pe Elazer să dea cancel la... Ok, bun, nu mai are cum să mai dea cancel pentru că această expansiune a fost finalizată. Poate să o distrugă Protossul de la Psystorm Gaming. Oricum, atacă acolo cu 4 Void Race în main base. Sunt acolo o grămadă de Queens. Elazer n-a rămas în urmă, a continuat producția de Queens, dar o să distrugă câțiva overlords destul de bine. O să distrugă și un Queen acolo în naturală. O să mai vină două acolo pentru a ajuta acest push, dar oricum îl forțează aici pe Elazer să atace pe două fronturi, dar oricum are suficiente Queens acolo. Max Packs trebuie să fie atent cu acele Void Race, sunt 5 Void Race care nu cred că își va permite aici Max Packs să și le piardă. O, pierde acolo un Queen destul de bine, o să mai continuă să piardă câteva drone, destul de bine contraatacul, foarte bun contraatacul lui Max Packs, aș putea spune. O să reușească să distrugă acest hatchery din acest Gold Base hatchery, dar oricum Elazer acel push nu prea a reușit, mă așteptam să-i reușească. Oricum, a reușit să distrugă foarte multe Queens și... Da, rămân la o părere că acele Void Race sunt unități foarte puternice. Dacă știi să ți le controlezi, dacă știi să faci micro cu ele, sunt incredibil de puternice. Și da, într-adevăr, Max Packs și-a reușit să-și împrăște aceste Void Race și va reuși să implementeze foarte mult damage. Focus Fire pe Hatcher din naturală, cred că va fi distrus. Max Packs se duce cu celelalte 4 Void Race să atace a treia bază. Și în aceste momente, cred că... Elazer va pierde acest game, a rămas în două baze și nu prea este în regulă. GG va spune Elazer și da, Max Packs câștigă game-ul.